de cât mă știu. Sușmecher din tatăl fiu. Aceste versuri nu ar mai fi răsunat în cartierul Meteor dacă titlul din ziarul cu pricina ar fi fost adevărat. Jurnaliștii cotidianului local au făcut o confuzie când au anunțat că afaceristul de etnie romă a decedat. În realitate a fost vorba despre un alt bărbat care a făcut infarct la tăiatul porcului. Mihai Cianghiri s-a înfuriat la culme când și-a văzut fotografia alături de titlul ce anunța decesul acestuia. Scandalul cu romii la spitalul județean, afaceristul Biriță, cântat de maneliștii, a decedat. Adică cum a decedat? Eu vorbesc acum la ora actuală. Este o confuzie totală. Sunteți dumneavoastră în poză? Acasă, poftiți? Dumneavoastră sunteți în poză? Sunt în poză, da. Înfuriate au fost și rudele acestuia, care spun că au trecut prin momente de groază la aflarea știrii că Cianghiri a trecut în lumea celor drepți. Când am văzut fotografia, ne-am gândit, mă, ce se întâmplă cu fotografia fiului meu pe ziar, fiind el nu e în cauza asta băgat. Ne-am speriat, sigur că ne-am speriat. Și asta e o cauză, daune morale pentru asta. O să le dăm în judecată cine a făcut treaba asta. V-a speriat? Cum să nu așa? Ați crezut că i s-a întâmplat ceva rău? Dar cum? Uite și acum am tare emoții în mine și am un suflet așa exuțional. Cum să vă spun? Cum s-a întâmplat una ca asta? Așa ceva nu s-a întâmplat nici și unde. Să fie copilul bem pe... A greșit cineva acolo la... Păi da, eu știu de unde ce-a făcut. Nici n-a fost acolo. Nici n-a fost aici la spital când a luat mortul de aici din spital. Mihai Cianghiri vrea acum să-i dea în judecată pe jurnaliștii care l-au confundat cu Mihai Biriță, cel care într-adevăr a murit. Afaceristul de etnie romă spune că va cere daune materiale. Îmi dau în judecată că pentru problema care au făcut-o, pentru greșeala care au făcut-o, înseamnă că încobește mie rău. Deci, vreți să cereți și daune? Da, cer și daune. Cât? Ca să se învață minte. Dar au greșit. Ne cunosc oamenii în oraș. Greșeala se plătește. Bărbatul care a decedat sâmbătă era rudă cu Mihai Cianghiri, însă nu una foarte apropiată.